20, Ricarda Povo, stânga 2 plus, 30 la vedere. Aplauze! De primul loc s-a plasat Simone Tempestini cu Găureanu Carmen. Bravo! Felicitări! Final raliul Aradului FIA 2016. Simone Tempestini, Carmen Poenaru, Rashid Al-Khelbi, Karin Heberle, Dan Cârtocar, Tudor Mârza, podium final RT și per 2016 raliul Aradului FIA. Un trofeu oferit de partenerul Mocador al European Rally. Este vorba de Mocador Trophy și acesta îi revine echipajului Simone Tempestini, Carmen Poenaru. Cilian Alexandru va oferi acest trofeu și de asemenea podium final la raliul Aradului FIA 2016. Simone Tempestini, Carmen Poenaru, Rashid Al-Khelbi, Catherine Heberle, Dan Cârtocan, Tudor Mârza, alături de echipa Tour European Rally.